Arată că-ți pasă și implică-te. Întinde mâna ta către mâinile întinse spre tine. Bucuria celor din jur va fi împlinirea ta. Fii voluntar. Ajută România. O campanie a știrilor TVR cu sprijinul tuturor românilor. Un tânăr medic român plecat de an bun din țară a demonstrat că poate întinde o mână de ajutor și de peste ocean. A oferit din banii săi burse copiilor talentați din mediul rural. Mai mult, an de an aduce caravana medicală în satele județului Iași, acolo unde accesul la investigații de specialitate este dificil. Pentru activitatea sa de voluntariat, medicul Daniel Murariu a fost premiat de legislativul statului Hawaii. Poate intra? Da, sigur, poftiți. Haideți și dumneavoastră. Medicul rezident Daniel Murariu face adevărate minuni pentru oamenii de pe 2 continente încă din perioada liceului. Deși are un program încărcat, Daniel oferă anual sute de ore din programul său pentru a întinde o mână de ajutor celor care au nevoie. Născut în România la Iași, Daniel Murariu trăiește de la vârsta de 13 ani pe tărâm american. Acolo a învățat că munca în folosul celorlalți se poate transforma într-un stil de viață. Este adevărat, tânărul american învață încă din școală despre beneficiile voluntariatului. Partea de a fi elev acolo constă să facem muncă de voluntari și trebuia să facem undeva la 30 de ore pe an și eu mi-am ales la un spital, eram un pic interesat de medicină și am fost ca voluntar în departamentul de radiologie. Și până la sfârșitul liceului am realizat peste 300 de ore de muncă de voluntariat. În România, Daniel Murariu oferă din banii săi și ai prietenilor americani burse de studiu tinerilor români din mediul rural. O face anual prin fundația care îi poartă numele pentru acei tineri care merită mai mult. Când veneam în vizită în România, la bunici, la prieteni, totdeauna rămâneam cu sentimentul că sunt persoane foarte bune în România, care nu au avut posibilitățile care le-am avut eu. Eu mă simt foarte norocos. În timpul facultății mă gândeam cum aș putea să ajut și atunci ideea mi-a venit dacă aș putea să sponsorizez un copil să meargă mai departe la liceu, ei fiind de la țară și neavând fonduri. Burselor școlare li s-au adăugat misiunile medicale. An de an, Daniel Murariu convinge specialiști americani să vină în România și să acorde gratuit consultații în comunitățile rurale. Rezolvă astfel, după cum recunoaște, probleme endemice pentru care comunitatea ar avea soluții în interior. Fiecare persoană are probleme, dar întotdeauna există alte persoane care au și mai multe probleme. Nu cred că ar trebui să fim egoiști și să ne uităm numai la noi. Trebuie să ne gândim că întotdeauna putem să facem un bine, chiar când avem și noi probleme. Și cred că spiritul civic în România ar trebui să crească un pic, pentru că, într-adevăr, aici sunt multe probleme care pot fi rezolvate pe plan local. A face un bine, comunitatea crește. Anul acesta, voluntarul ieșean a avut alte proiecte alături de cluburile Rotary. Împreună au oferit Spitalului de Pneumoftiziologie din Iași un autoturism de teren în valoare de $18.000 și promisiunea că nu se vor opri aici. Pentru munca de voluntar, Daniel Murariu a fost răsplătit de legislativul statului Hawaii cu o diplomă, o recunoaștere simbolică pentru o activitate care este răsplătită exclusiv cu un simplu mulțumesc.